tărâmul gheții. După 50 de minute am ajuns la practic intrarea în traseu. Se termină drumul forestier. 6 ore 30. Dar de aici începe și greu. Aici e pericolul mai mare de avalanșe. Toate pantele sunt peste 50%. Și aici este zona cea mai periculoasă, unde oricând zăpada poate să o ia la vale, să se scurgă în râu și să te ia și pe tine într-o călătorie. Am ajuns la primul pod după o oră. Primul pod care prezintă același pericol, prea alunecare de zăpadă. Panta aia foarte abruptă, dar la fel este și asta. Poate avem noroc. Peisajul este mirific. Exact ca în Cambazm. Zăpăduță ca în povești. Am ajuns în acest loc pustiu, unde am fost și nici cu cine nu mai știu. Eu cel de ieri nu își imagina că voi ajunge să am o insulă doar a mea. Dezamăgit de prea multe ori, în locul unde nu ajung scrisor. Dar m-am grăbit din prostie, nu m-am gândit cine m-ar iubi pe o insulă pustie. De dor, m-ai învățat în largul lor să spor. Mi-era curajul să-mi dedic viața mie, toată dragostea ție, ca să fim fericiți din prostie. Pe o insulă ce niciodată n-ar mai fi pustie. Oh,
cu cine, nu mai știu. Eu cel de ieri nu își imagina că voi ajunge să am o insulă doar a mea. Dezamăgit de prea multe ori, în locul unde nu ajung scrisor. Dar m-am grăbit din prostie, nu m-am gândit cine m-ar iubi pe o insulă pustie. Nu știu cum am ajuns în lumea ta, dar am îndrățit-o și nu aș mai pleca. M-ai lăsat în ochii tăi un scasător, m-ai învățat în largul lor să zbor. Era curajul să-mi dedic viața mie, toată dragostea ție, ca să fim fericiți din prostie. Se văd patru oameni și cred că mai sunt doi pe vârf. În gură după ei. Uite jos, cred că e o capră neagră. Chiar pe culmea acolo. Da, stă capra asta acolo. Panta, așa e ceva negru pe o creastă mică. Cam se mișcă pe acolo, dar s-a pus. Chiar mă gândeam că n-am văzut. Am văzut turmele astea de vulpi, de lupi, de draci. Bă, și turmele de apă de
pic de ceva. A, uite, ăștia au schiurile. Chiar belea vreme. Baby. Baby, mă auzi? Auzi. Am ajuns pe Viștea, mă uitam la Victoria, se vede frumos rău oraș. Se ridică și la Voceața. Am mai găsit eu câțiva băieți pe aici. Nu mai sunt chiar singur. Muntele, se vede frumos. Cred că dacă ieșai afară, îți făceam cu mâna. Poți să-mi faci oricum. Păi nu mă vezi. Și băieții care face plajă. Ziua.
Moldoveanu, băi, tată! Thank you.
care coboară pe acolo. Nesănătoși. Da, ăla cum e pe acolo. Unii vorbesc de folclor, ci că e în gură, ci că e pe val, ci că e banal, focurul, ci că e prea oriental. E adevărat, mi-a schimbat percepția despre folclor. O să-l iubesc și mai mult puneam să mor, fiindcă primii mesaje de la străini, care nu ne mai asociază cu Jose Găin. Lumea ne când de frații, din cap super fața, avut o mentă unde stați. Atenție, ușile se deschid, la fel și perspectiva, nu ne micșorăm pentru profit, din potrivă. Nume de album ne-a găsit, ne-a ales, fiindcă pielea te știe dacă ai alt interes. În afară de generatorul primar, folclorul nu-l băga în portul, fel mai bine închide sonorul. Full house în Cluj, full house în Timișoara, și-o voloanică țuiesc că s-o miros de cașcaval. Era normal, în loc să mă supăr când la caval. Cărămidă peste cărămidă, construim o pasă. Românii și-au revia folclorul. Lasă! Viața este mare, când te poate dragă. Mai făcut să pruga cu băuțară întreagă. Bunică, sper că pe mesă cu lupți sute ești. Ce mai învățat am adus și în București. Frunzulițe iar vădează, frunzulițe iar vădează. Mândrâi lumea și frumoasă, mândrâi lumea. Și iar verde foi și-o fragă, și iar verde foi și-o fragă. Eu cânt că mi-i lumea dragă, eu cânt că mi-i lumea dragă. Vorbesc de folclor, fiecare cum vor, ci că e urban, retrometropolitan. Fiecare după vorbă, după neam. Dar eu-s constanțean, din clan Traco macedonean. Acum cu pe un drum cimentat cu valuri spirituale. Eu nu sunt cetățean universal, sunt român și mă străduiesc în continuare să rămân. Ah, yeah. În subcarpația rădăcin am copilării tâtelor, m-am părinții mei de acolo vin. Folclorul nostru nu numai că e suprim, dar îmi aduce aminte cine sunt și de unde vin. Când se codrum mereu și când cerița lui, foaie lungă, foaie lat, nu e vina parului. El ajunge pătat pe mâna hoților care se folosesc în scop greșit. Noi am adunat de la lume să dăm înapoi. Cu asta am crescut, așa e tradiția la noi. Din izvorul nesecat ce a fost am venit. Am ales câte un cânt și l-am dăruit. Și fiecare concert e un motiv de sărbătoare, la care ne adunăm cu mic și cu mare. Mulțumesc, frate!
că mi s-a dat o șansă să mă apuc de ea. Să te prețuiesc, folclor românesc, deci tu m-ai învățat încă o dată să iubesc. Frunzulițe, iar bădeasă, frunzulițe, iar bădeasă, mândrâi lumea și frumoasă, mândrâi lumea și frumoasă. Și iar verde foi și o fragă, și iar verde foi și o fragă. Mândrâi lumea și frumoasă, mândrâi lumea și frumoasă. Și iar verde voi și-o fragă, iar verde voi și-o fragă. Eu cânt când... Aia, Timișoara, toată lumea, va de pe palme! 1, 2, 3!